puțin despre tine. Ce vrei să știi? Nu caut un răspuns exact. Spune-mi doar cum ai ajuns aici. Cred că prima dată când am realizat cât de mult rău ne face, a fost prin liceu. Dar de ce să faci un documentar despre asta dacă nu te sper că te întreb? Mi s-a părut un subiect interesant și pentru mulți oameni, prin ce ați trecut voi, a fost un moment de cotitură în multe privințe. Da, când eram mic, totul părea că se îndreaptă într-o direcție și apoi s-a întâmplat să încep să folosesc. Da, exact despre asta vroiam să vorbim. Să discutăm, merită să discutăm modul în care ne-a afectat asta pe fiecare. Au fost cu siguranță o grămadă de povești de groază la știri, dar cred că am încercat să le blochez mental pe majoritatea. Nu știu dacă o să reușesc să fiu de ajutor cu multe informații, dar fac tot posibilul. Toată dependența asta, țin minte că devenise la un moment dat subiectul anului, ca să zic așa. Și jur că mă simțeam ca și cum deodată ne-am separat cu toții în două tabere, de parcă eram specii din Lord of the Rings, piticii și elfii, ca să zic așa. Să nu mai zic de cum eram priviți noi ăștia care foloseam. Da, cred că a fost foarte multă dezinformare și ignoranță în ceea ce ne privește pe noi, ca și consumatori. Cred că toată lumea a încercat să rezolve problemele astea, gen tratând utilizatorii ca pe niște infractori, țipând sus și tare că ei sunt cei mai rău cu societatea. Dar cred că nimeni nu a abordat problema reală, faptul că toți avem de suferit. Știi cum e atunci când oamenii încearcă să demonstreze care e mai bun, nimeni nu are de câștigat. Foarte, foarte mulți au luat aparatură. Știi ce zic? Adică chiar dacă nu ești dependent, dar mai folosești așa ocazional și după aia te ascunzi ca să nu te vadă nimeni, pe bune, tot face parte din problemă. Uite, eu personal am și acum prieteni care mai folosesc din când în când, dar nu vor să recunoască. Asta e așa, hashtag 2019, ca să folosesc expresiile timpului. Cred că lumea n-a înțeles ce înseamnă prea bine lupta cu substanța asta oribilă, care ne macină. Deci ai spune că ai întâmpinat multe dificultăți din cauza dependenței tale? Da, pot spune și asta. Când te naști înconjurat de asta, totul e super normal. Mama mea folosea zilnic. Câteodată nu ieșea din magazin fără să ia. Îți dai seama, propria mea mamă obsedată să folosească de față cu copilul ei și te mai întreb de ce și eu am ajuns la fel. Și acum vine nu știu ce companie care probabil e mână în mână cu guvernul și ci că produce alternativă din aceea substanță. Păi cum să produci alternativă din aceea substanță? Această porcărie s-a infiltrat în viețile noastre acum mult timp și din păcate acum o considerăm normalitate. Dar oricât l-am ignora, un lucru e sigur. Dependența noastră creează cerere pentru a produce din ce în ce mai mult. Spune-mi despre locul în care ne aflăm. Până anul trecut, aici era casa în care locuiam cu părinții și sora mea. A fost perioada în care m-am simțit cel mai fericit, chiar dacă n-a durat mult. Ușor, ușor, pe măsură ce m-am îndepărtat de ei și am mers la facultate, dependența mea a devenit atât de mare încât a trebuit să încep să mă ascund. Cred că la toate petrecerile am folosit în cantități enorme, gen și aici la bar și acasă la mine. Și nu am realizat cât de mult rău îmi făceam. Dar nici nu m-am gândit vreodată, cred, să mă opresc. Petrecerea putea să continue, totul era atât de frumos. Timpul avea răbdare cu noi. De fiecare dată când veneau prieteni la mine, ascundeam totul. Totul arăta bine, dar dacă ai fi deschis dulapuri sau pe sub pat, era peste tot. Atât de puțin îmi păsa de mine. Și a durat ani de zile până să-mi dau seama de asta. Dar cred cu tărie că generația oamenilor ca mine
va rămâne pentru mult timp în mintea generațiilor viitoare. Astea sunt niște lucruri pe care nici nu le-am realizat la momentul respectiv, dacă stau bine să mă gândesc, dar am ajuns să o fac acum. Pare foarte bizar acum că privesc lucrurile un pic înapoi. Să mai fi schimbat atitudinea oamenilor de atunci. Țin minte că vedeam la televizor și peste tot prin oraș o grămadă de campanii de informare și ajungeam să ne speriem cu toții. Era peste tot. Efectiv peste tot. Coborai la supermarket să-ți cumperi țigări, cineva îți dădea. Erai la piscină să îți cumperi 2 beri, cineva îți dădea. Ce mai nu erai cool dacă nu o foloseai. Țin minte că odată am avut pe cineva în grupul nostru de prieteni care într-o zi s-a sculat lui să zică că nu mai folosește, că ne dăunează, că ne face rău. Păi în secunda 2 a ieșit din cercul nostru de prieteni și n-am mai auzit nimic de el de atunci. Am avut chiar discuții cu maică-mea pe tema asta și încă nu consideră că a făcut ceva greșit. Asta făceau și prietenii ei. Câteodată chiar mi imaginez pe toți în spatele unui supermarket făcând chetă pentru chestia asta. Încă mai consider că ea nu crede că asta este o problemă. Acum, după atâția ani. Pe măsură ce m-am gândit mai mult la asta, am început ușor să iau atitudine. Am început încet să reduc cantitatea până când a renunțat la ele complet și crede-mă că n-a fost deloc ușor. Mai ales în societatea asta și în cercul meu de prieteni. Când le-am spus ce vreau să fac, se uitau la mine de parcă aș fi fost vreo hipioată de la Woodstock. Și când a fost ultima dată când ai folosit plastic de unică folosință? Eu, personal, am renunțat de mult timp la plastic, dar vrând nevrând, tot mă mai trezesc cu pungi de plastic de la mama atunci când îmi trimite de mâncare. Noroc că zacusca e în borcan de sticlă. Da, mă, nu pot să zic că nu am mai folosit deloc. Adică, pe bune, mai înțeleg și eu pe oameni. Și uite, între noi fie vorba, eu încă mai țin aici sub teșghea un sol de pungi dintre ăsta. Pentru, clienții mai vechi. Și cum a decurs tranziția ta către o viață fără plastic? Bună întrebare. A fost destul de greu la început, având în vedere că toți îl foloseau mai ceva ca pe pasta de dinți și încă mai am coșmaruri cu furculițe de unică folosință care mă alergă prin casă. Cred că suntem într-un loc mai bun. Adică, uite, de exemplu, ce pun eu acum în paharele astea sunt paie de hârtie. Pentru că paiele de plastic sunt trecut, în timp ce acestea sunt viitorul. Mișto, nu? Îți vine să crezi că încă mai există oameni care folosesc paie de plastic? Adică mai nou s-a băgat și legea aia cu single-use plastic. Folosești ceva o singură dată și după aceea îl arunci ca și cum ți-ai schimba prietena după fiecare primă întâlnire. O aventură de o noapte, ce mai? Te doare sufletul, știi ce zic? Pe când îți intră un client și vine fără un ghiozdan sau fără o geantă, după aia îl vezi că vine cu coșul plin de tot felul de produse și tu trebuie să stai aici, să-l întâmpini cu zâmbetul pe buze și să-l întrebi de vreo 2-3 ori. Vreți pungă? Aveți pungă? Când faci parte din problemă și nu ai ce să faci, eu, de exemplu, eu ce să fac? Să-mi dau demisia, nu? Nu pot decât să stau aici și să-i văd pe ăștia, vai de steaua lor, cum încearcă să aducă într-o singură mână nu știu câte kg de cartofi, portocale, cutii de lapte, pâini. Și nu vor să ia niciunul o pungă, că după aia vezi, Doamne, o să omoare planeta. Și eu stau aici și mă uit la ei aici, la parcare, cum fugăresc tot felul de portocale, care le-au mai scăpat de mână, sau încearcă să deschidă portbagajul cu bărbie. Pe bune. Povestește-mi o întâmplare amuzantă din perioada în care încă se folosea plasticul de unică folosință. Eram cu prietenii mei care nu foloseau plastic încă de dinainte să fie adoptată legea, când a sunat cineva la ușă. Era chiar curierul cu un pachet de la mama. Inițial am vrut să iau pachetul și să-l duc în cămară, dar prietenii mei evident că au insistat să guste și ei din bunătăți.
când ce să vezi, absolut toate erau ambalate în pungi de plastic și caserole de unică folosință. Păi, în momentul ăla am intrat în pământ de rușine. Ok, deci eram eu întrezit la muncă, o zi foarte obișnuită și intră deodată un gagiu așa mai interesant. Puteam zic de pe atunci că avea față de ecologist. Și vine el acasă cu toate cumpărăturile, avea destul de multe și îl întreb ca pe fiecare client dacă nu vrea o pungă dintre astea, de ale noastre de plastic. El zice, nu, domnule, că am eu punga mea de hârtie. Bine. Dă el să iasă din magazin și, ca să vezi, se rupe punga cu totul, îi cad toate pe jos. Eu m-am oferit, uitați, îți dau din partea casei o pungă de plastic, dar el nu. Începe să-și bage toate prin buzunare, prin pardesiu, super caragios. Ieșea cu bananele așa prin buzunare. L-am lăsat, ducă-se. Dar suntem aici pentru că vrem să schimbăm lucrurile. Asta este, de fapt, motivul pentru care ne-am gândit să facem acest proiect. Ar fi super dacă putem să ajutăm cu așa ceva și la noi la birou este un team effort să schimbăm lucrurile și sunt unii cărora le pasă de ce și cum consumă și sunt atenți în timpul lunch break-urilor sau în timpul meeting-urilor, spre exemplu. Însă, din păcate, sunt și unii colegi care se lasă mai greu convinși și spun că nu contează dacă mai folosesc și o farfurie de plastic. Deci sunt ceva de genul, și ce se poate întâmpla, nu e ca și cum o să schimb eu aici acum lumea. Lasă, dragă, că și alții fac la fel, dar la fel de bine cum poate să mănânce quinoa în loc de minci, cred că la fel de bine poate să-și ia și o pungă de textil în loc de una de plastic. Faptul că am renunțat la plasticul de unică folosință nu înseamnă că am rezolvat și problema. Problema plasticului presupune mult mai mult. Cu siguranță! De fapt, asta am vrut să arătăm, că lumea poate fi mai bună acum, pe parcursul vieții noastre, dacă acționăm rapid. Ei da, pe bune. Băi, ești nebun? Adevărat? Ideea din spate a fost să facem un documentar în care să privim înapoi, nu doar la cum sunt lucrurile acum, ci să ne imaginăm o lume așa cum vrem să fie. Să nu ajungem să trăim ca Matt Damon în Marțianul pe propria noastră planetă. Te înțeleg, adică mai văd eu din când în când, gen la TV-ul din bar, diferite documentare despre plastic și realizez că este un efort imens din partea întregii planete pentru a-l combate. Și realizez că există oameni cărora le pasă de aceleași lucruri de care ne pasă și nouă, gen oameni nu foarte diferiți de mine și de tine. Ceea ce e bombă rău. Încă mă acomodez cu noua viață versus cea de atunci în care plasticul nu era la mega îndemână și îl foloseam la orice. Acum că nu mai îmi țin badge în folie de plastic, mi s-a întâmplat să vreau să scanez ca să intru la metrou sau când ajung la bloc și vreau să intru în casă și pentru câteva secunde sunt de ce nu merge? O să fii surprinsă să afli că în ziua de astăzi mașinile și avioanele, prin volumul lor, sunt cam 50% plastic. Sunt mai multe haine făcute din nylon și poliester decât din lână sau din bumbac. Dar și peștii din oceane au început să conțină mai nou plastic, așa că mâine, poi mâine o să începem să consumăm o porție de dopuri de plastic în loc de fructe de mare, pentru că tot aia e. Fiecare generație vrea să fie rebelă și să iasă în evidență. Acum ceva timp, tinerii se îmbrăcau în haine care să arate mișto, dar nu se gândeau la impactul acestora. Acum, tinerii se îmbracă în haine care arată mișto, dar sunt și eco-friendly. Uite, de exemplu, echipamentul Real Madrid este realizat exclusiv din plastic colectat de pe fundul oceanului. Și cine știe ce o să mai apară. Și pe lângă toate astea vor exista mereu oameni care vor dori să ajungă la același rezultat. Ce zic? Oameni care vor să se bucure de o planetă cu aer curat și să iasă afară în natură și soare. Și să nu vadă soarele pe un ecran din cauza poluării. Da, dacă aveți cum să faceți oamenii să vadă paralelele astea între un prezent cu plastic și un viitor fără, cred că ar fi extraordinar. Oamenii care n-au văzut asemănările astea, cred că au fost întreaga problemă până acum. Și eu povestesc tuturor despre chestia asta de fiecare dată când am ocazia. Uite, acum la birou, pe la 4-5 după amiaza, când ne apucă pofta de dulce sau ceva de ronțăit, când mă duc la magazin, nu mai iau pungă de plastic după mine, ci iau produsele direct în mână sau iau direct o sacoșă de textil. Da, chiar am vrut să prezentăm trecutul mult mai real pentru oamenii care privesc acum.
Știți cum e? Când stai la casă toată ziua și aștepți să treacă timpul, te mai uiți din când în când prin jur, pe la clienți, vezi încotro, li se îndreaptă mâna ce au de gând să cumpere și, nu știu, încetul cu încetul, filozofând, parcă încerci să-ți dai seama ce fel de oameni sunt. Majoritatea sunt destul de bezmetici, dacă e să mă întrebați pe mine. Îi vezi că vin cu, nu știu, 5 pungi ca să-și cumpere 5 produse diferite sau își îndeasă rucola prin buzunare. Și eu cred că oamenii în sinea lor nu sunt răi. Și doar nu și-a pus nimeni în cap deodată să devină dependent de plastic și, vezi, Doamne, să omoare planeta. Pentru că suntem, nu știu, suntem oameni cu toții și avem fiecare grijile și problemele noastre. Și mi se pare destul de important să nu cădem în extrema aia la altă și să începem să tot dăm amenzi și să-i pedepsim pe oameni pentru lucrurile astea. Nu știu, nu sunt de acord. Aș vrea să-ți mulțumesc pentru că ai participat la acest documentar. Mai este ceva ce vrei să adaugi acum la final? Da, cred că este important să nu dăm vina pe nimeni. Adică chiar dacă plasticul este peste tot și ne înconjoară, majoritatea oamenilor realizează consecințele acestuia. Și chiar dacă vor exista mereu oameni care refuză schimbările eco-friendly, există oameni care îl și primesc cu brațele deschise. Da, nu cred că vom reuși să aducem planeta într-un echilibru perfect, cel puțin nu la modul cum evoluează lucrurile acum. Mi se pare că totul gravitează în jurul plasticului, de parcă ar fi o prezentare PowerPoint într-o ședință de buget. Coșul meu cu reciclabile este cel care se umple mereu primul, chiar dacă este cel mai mare. Nu-mi doresc să folosesc atât de mult, dar din păcate se întâmplă. Și singurul mod în care putem să avem un viitor pe planetă este să ținem minte că întotdeauna vom fi trecutul cuiva. Cred că ar trebui să încheiem cu asta. Mișto ultima replică. Mersi, am auzit-o într-un film.